Bine ați venit într-o lume unde timpul se oprește, iar eleganța aristocratică prinde viață. Suntem la castelul Festestix, o bijuterie barocă din inima Ungariei, unde fiecare cameră spune o poveste, fiecare detaliu respiră istorie. Pregătiți-vă pentru o călătorie vizuală printre saloane imperiale, biblioteci nobile și secrete bine păstrate. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Hello, dragilor! Suntem în Cheșeli, în apropiere de lacul Balaton. Am zis să fugim în acest weekend de Rusalii și să vizităm lacul Balaton pe care noi încă nu l-am vizitat. Așa că este un moment oportun pentru noi. Drept urmare, încă nu ne-am luat cazarea în primire, urmează să ne luăm cazarea, dar până atunci ne-am oprit în Molo din Cheșeli. E un fel de mini-port, să spunem, și după cum se observă, avem parte și de acest părculeț foarte drăguț, cu tot felul de magazine și buticuri, cu suveniruri și nu numai. Bun venit în Cheșeli deocamdată! Înghețată! O să vreau să mănânc niște înghețată la un moment dat. Mi-este cald. Câte grade arăta pe bord la mașină? 31. 31 de grade. Da, am avut o dificultate în ceea ce privește plata la parcare pentru că tonomatele nu funcționau. În schimb, am reușit să facem plata prin SMS. Da. Prin ce aplicație? Prin Te Park și cu cardul. Te Park și cu cardul. Și mai știi cât ai plătit? Da, 6 lei pe timp de o oră. 6 lei pe oră. Ok. Pentru o oră. În regulă. Oh, ce drăguț! Seara, sigur o să dea drum. Da, poate reușim și de seară să venim să ne plimbăm. Eu știu, poate la fel de animat. Să vedem cum este lacul. Este renumit ca fiind Marea Ungurilor, nu? Este foarte mare. O, lebede, ce drăguț! Foarte drăguț! Și rățuște! Ce culoare interesantă, albastru verzui. Foarte drăguț. Vai! Superb! Lumea face baie acolo, da. Da, uite, și apa nu este foarte adâncă. Ce de fain. Ca să facem o tură încolo, Da. adică până aici mai... Eu prin ochelari o văd foarte albastru verzui, așa, prin ochelari de soare. Lumina este foarte puternică și nu pot să mă uit fără ochelari, dar e foarte interesantă culoarea apei. Trebuie să recunoaști. Uite ce frumos se hrănesc tăncuțele. Se spune că verdele ăsta este căpătat datorită algelor care trăiesc la o mare adâncime în lac și, drept urmare, are culoarea verde. Da, acolo este o mică plajă, într-adevăr. Da, ce bine că bate vântul și se simte puțin briza, că altfel cred că ar fi Prea cald. prea cald. Da. Multe bărcuțe cu vele, Da, uite, acolo vreau, de fapt, să ajungem. Și ce valuri are! Lavandă! Sunt și foarte multe, de fapt este o zonă specifică
unde se crește lavanda, în apropierea lacului Balaton. Și datorită solului, aparent sunt foarte multe podgorii în apropierea lacului. Cine știe, poate reușim și noi să avem o experiență de genul. Haideți să ne luăm cazarea în primire. Urcăm pe scări sau cu liftul? Am parcat mașina, avem loc de parcare. În etajul 2 avem apartamentul. Era să greșim apartamentul. Haideți! În noua noastră casă, pentru câteva zile. Acesta este living-ul cu bucătărie. Oh, ne-a lăsat o sticlă de vin. Ce drăguț din partea. Asta e bucătăria și cred că e foarte... Uite ce bine mutilată este. Avem tot ce ne trebuie. Și de gunoi. Mașină de spălat vase. Și aici cred că este un mini frigider, dacă nu mă înșel. Da. Aici este frigiderul. Și cred că... Nu, asta e dormitorul. Aici e dormitorul. Și uite ce mini dressing are. Ce fain. Și mașina de spălat rufe. Super, perfect. Și aici avem putem ieși și de aici, de pe terasă, din câte observ. Avem ușă, nu geam. 2 șezlonguri și ajungem și la terasa noastră. Așa. Și aici. Dacă n-am apucat să mă descalț și nu vreau să mă doresc covorul. Și asta este terasa. Wow, ce mare este! Ce mare! Super, putem să stăm de seară să bem un vin. E destul de liniștit, pare așa, cartierul și orășelul. Și hai să vedem și baia. Mai avem baia. Avem. avem, sigur. Uite, wow, ce mare este. Stai să deschid lumina. Dacă îmi și dau seama. De unde? De aici. Super mare. Foarte mare. Foarte bine arată apartamentul. Ne-a lăsat și câteva bombonele pe masă. O să ne facem comozi. Facem un duș și ne relaxăm puțin după drumul pe care l-am avut. Am făcut aproape 8 ore până aici. Cu o pauză. Cu o mini-pauză, da. De masă. Să ne auzim cu bine de la Balaton. Bună dimineața, dragilor!
Astăzi o să vizităm Palatul Feștedii. Am achiziționat biletele online și am plătit undeva la 11.200 de forinți pentru amândoi. Practic avem palatul și expoziția feroviarilor. Puteți alege și alte variante, sunt 5 expoziții la alegere. Practic aici aveți o hartă și puteți alege ori expoziția de trăsuri antice, expoziția feroviară pe care am ales-o noi, cea de vânătoare a naturii, păsări și animale și alte expoziții din cadrul palatului. Haideți să-l vizităm! Suntem în camera Christoph, fosta anticamera prințesei Marie Hamilton și cred că aici avem avem un impresionant basorelief din lemn al lui Christoph Festesic, iar celelalte tablouri din sală sunt legate de activitățile de creștere a animalelor ale familiei. Practic, locul ăsta spune povestea unei familii care a transformat castelul și a lăsat o amprentă puternică în istoria Ungariei. Pe coridorul Georgii avem o galerie impresionantă cu portretele familiei, inclusiv a lui Georgi Festex I, care a fondat Georgiconul, practic prima școală agricolă din Europa, dar a și renovat palatul și a extins biblioteca și ulterior a organizat evenimente literare și tot el a lansat primul vas cu vele de pe lacul Balaton, numit Phoenix. Pe pereți avem lucrări superbe ale artistului francez Hubert Robert, iar mobilierul autentic datează din secolul al XVIII-lea și este absolut superb. Și aici avem scara din stejar. Clar este o bijuterie arhitecturală care cred că a rezistat aproape intactă în timpul celui de-al doilea război mondial și tot acest interior a fost decorat cu stejar slavon. Foarte frumos. După cum se observă,
Fiecare încăpere are o schemă de culori diferită, iar mobilierul se potrivește cu tapetul și decorul. Multe din aceste piese de mobilier sunt din secolul al XVIII-lea, cum spuneam, de origine franceză, iar tapetul acesta verde este un contrast superb cu mobilierul clasic și detaliile aurite ale tablourilor. Am pășit în salonul Tassilo, fostul salon al prințului, și aici se observă pasiunea prințului pentru cai de rasă și curse, cât și trofeile ecvestre câștigate, dar și portrete ale cailor. Iar în vitrină se află costumul său ceremonial maghiar. Întâlnim din nou aceste panouri din stejar slavon, șeminee elegante și tavane sculptate în stil neorenascentist, iar aici jos, lângă șemineu, chiar mă întrebam ce reprezintă. Practic e o statuie din marmură ce îl înfățișează pe Erdman, câinele familiei. Atât de mult l-au iubit. Asta ca să ne facem o părere. Red Salon sau Salonul Roșu era cunoscut ca și studioul prințului. Această cameră ne poartă înapoi în secolul al XIX-lea, în lumea aristocrației maghiare. Decorul este neobaroc și rococo, iar mobilierul din lemn masiv, tapiseриile roșii, care sunt superbe, oglinzi ornamentale și candelabre impunătoare care reflectă gusturi sofisticate ale vremii. Da, aici prințul își primea oaspeții și își desfășura activitățile zilnice. Wow! Deci am intrat în cea mai impresionată încăpere și bibliotecă pe care am văzut-o vreodată noi, Biblioteca Helicon. Aparent este singura bibliotecă nobilă, privată din Ungaria, care s-a păstrat intactă până astăzi și a fost fondată de către Cristof între anii 1799 și 1801 și ulterior extinsă de către fiul său Georgi. Și iată că ea are peste 86.000 de volume. Wow! Cu siguranță aici se numără opere valoroase și rare, iar decorul este impresionant, cu aceste rafturi din lemn masiv, scări din fag, care ne transportă în epoca iluminismului. Este locul unde știința, literatura și arta se întâlnesc într-un spațiu de o eleganță desăvârșită, cu adevărat.
Biblioteca mică a fost amenajată în anul 1938 și e dedicată studiului și cuprinde în special volume despre agricultură și sport, unele dintre domeniile esențiale pentru familia Festetics. Portretul lui Georgi ghează deasupra șemineului, iar haina sa de ceremonie maghiară este expusă în această vitrină din sticlă. Atmosfera aici este mai caldă, mai intimă, cu aceleași rafturi din lemn și detalii elegante, deci este foarte frumoasă. Ne aflăm în oratoriul, unde familia asculta aici Sfânta Liturghie și, după cum observăm, mobilierul, masa, scaunele datează de la sfârșitul secolului al XIX-lea și sunt realizate în stil neogotic și cu detalii sculptate manual. Și, bineînțeles, capela familiei, construită din marmură, cu vitralii colorate ce înfățișează scene din viața lui Isus și a Fecioarei Maria, iar în spatele altarului se află o statuie delicată din alabastru a Sfintei Sofia. Pășim acum în prima sală de recepție, practic o cameră destinată întâlnirilor informale și conversațiilor între membrii familiei și oaspeți și avem, la fel, un mobilier neobaroc cu canapele și fotolii tapizate din materiale fine și deosebite. A doua sală de recepție este un spațiu puțin mai intim, dar la fel de elegant, la fel dedicat conversațiilor private și momentelor de relaxare. Este la fel de rafinat decorul cu mobilier în stil rococo de această dată și draperii grele care pare mai puțin formală această cameră. Iar al treilea salon, spre deosebire de primele două, era destinat, de fapt, întâlnirilor mai formale, poate chiar, cine știe, discuțiilor politice sau culturale între elitele vremii. Salonul Maria Tereza îi poartă numele celebrei împărătese habsburgice și aici mobilierul este realizat în stil rococo și avem detalii aurite, tapiserii fine și oglinzi mari și era folosit pentru recepții oficiale și întâlniri de rang înalt, practic fiind un simbol al prestigiului și al legăturilor nobiliare ale familiei cu casa de Habsburg. Salonul albastru, decorat în nuanțe de albastru regal, nu chiar ca și la Versailles, dar aproximativ, era destinat întâlnirilor elegante și conversațiilor liniștite între membrii familiei și invitaților. Îmi place foarte mult mobilierul, care este realizat în stil rococo și neobaroc, cu aceste tapiserii fine, draperii grele și detalii aurite, care contrastează subtil cu tonul rece ale pereților. Salonul mic al prințesei, cunoscut și ca camera de colț, era folosită de Lady Mary Hamilton pentru corespondență, lectură și întâlniri private. Avem tonuri pastelate aici, un decor mai feminin și elegant.
Ajungem acum în salonul alb și emană eleganță și puritate. Era folosit pentru recepții formale și întâlniri aristocratice. Fiecare element decorativ, începând de la candelabrele de cristal până la draperiile vaporoase, toate contribuie la farmecul imperial al camerei și așa este în tot castelul. Am ajuns în dining room sau sala de mese. Practic e un spațiu grandios, decorat cu stucaturi baroce realizate de meșterul Matthias Wettner. Și aici, bineînțeles că se organizau adineuri, se serveau preparate rafinate, cu siguranță. Și pe lângă decorul acesta somptuos și stucaturile baroce, avem vesela fină folosită la dineurile aristocratice. Tăvi, cupe, carafe și tacâmuri lucrate manual cu monograma familiei care, într-adevăr, sunt deosebite. Înainte de a păși în apartamentul prințesei, trecem prin entrance hall sau hallul de intrare. Practic este o cameră decorată cu rafinament, care servea drept spațiu de primire și de tranziție, așa cum și spune numele. Bineînțeles că aici oaspeții apropiați erau întâmpinați înainte de a fi invitați în spațiul privat al prințesei. Aici, camera copilului era decorată cu mobilier în miniatură și un aer blând. Iar camera roz a fost dormitorul mamei prințului Georgie după moartea soțului ei, prin anul 1941, iar prințesa Maria a ales această cameră pentru că se afla chiar lângă cea a fiului ei. E plin așa de iubire maternă, poate. Și camera este într-adevăr amenajată cu rafinament și păstrează atmosfera de altă dată, cu textile care amintesc de budoarul prințesei și lucrări originale din colecția de gravuri a familiei.
De cealaltă parte, în oglindă parcă, se găsește camera de toaletă, o încăpere elegantă, mai simplă, cu obiecte de toaletă și detalii care arată cât de mult se punea accent pe ritualele zilnice ale unei doamne de rang înalt. Camera cu oglinzi, parte din sala de muzică, este decorată cu aceste oglinzi venețiene și stucaturi aurite și era, bineînțeles, folosită pentru baluri, concerte și recepții de gală. Practic, aici oglinzile joacă un rol de a amplifica lumina și spațiul și splendoarea camerei și creează așa o atmosferă ferică. Mie vine să dansez aici. După căsătoria lor în 1880, prințul Tațilo și Lady Mary Hamilton au locuit în apartamentele private ale castelului, spații care astăzi pot fi considerate drept apartamentele honeymoon, așa li se spune. Apartamentele sunt decorate cu rafinament și personalitate, parcă nu la fel de somptuoase și elegante, dar reflectă începutul unei vieți comune între două figuri aristocratice de rang înalt. Dragilor, aici se încheie prima parte a vlogului nostru din fermecătorul castel Festesic. Până data viitoare, nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase și să vă lăsați inspirați de frumusețea din jur. Și dacă v-a plăcut această călătorie, lăsați-ne un like, un comentariu și abonați-vă pentru a nu rata weekendul nostru de la lacul Balaton. V-am pupat!